Fica Iuliei Albu și a lui Mihai Albu îi calcă pe urme mamei sale, iar Micaela, ajunsă deja la vârsta adolescenței, pozează în ipostaze de fotomodel, cei doi părinți fiind extrem de mândri de aceasta. De asemenea, și Mihai Albu a făcut o serie de declarații după ce și-a văzut fiica pozând în aceste ipostaze, imagini care au apărut pe contul de Facebook al Iuliei Albu, și susține că tot ce își dorește e ca fata lui să nu depășească limita decenței pentru vârsta sa, însă până acum nu a fost cazul. Legat de machiaj, eu știu că fiica mea mai participă la diverse evenimente, unde merge cu Iulia, și probabil că asta dorește mama ei. Mama ei gestionează situația. Trebuie avut însă mare grijă să nu se depășească limitele de bun simț pentru vârsta fetei. Până acum însă nu a fost cazul. Nu o las să posteze. Sunt o mamă responsabilă. Postez eu pentru ea. Nu vezi ce tâmpenii sunt pe Instagram? Cum să lași copilul pe Instagram și pe TikTok? Sunt foarte strictă în ceea ce privește ținuta pe care Micaela trebuie să o poarte la școală. Nu sunt de acord să se expună cu branduri, blinguri, hanorace oversized, nu în acel mediu. În rest, poate purta orice dorește. Sunt exigentă în ceea ce privește mâncatul, somnul și accesul limitat pe deviceuri și nu aș spune că exagerez deloc. Ultima oară i-am spus nu Micaelei când s-a îmbrăcat de bal pentru a merge la școală. Ținuta era absolut genială, apropo, dar am pus-o să se schimbe și să o folosească în altă ocazie. Școala nu este un loc în care să-ți expui garderoba. La școală mergi pentru a învăța și a socializa. Vă mulțumesc că ați privit până la final și vă rog să vă abonați la canal pentru a vedea mai multe știri de acest gen.